Sunt Leo și am revenit cu un nou episod de Andrei. Salut! Deci, asta e pe echipe. Eu mă dau la albaștri. Eu mă dau la roșu. Armură cu enchant. Arcul. Sabie, fire aspect 20, sharpness 20. Ma, cine a pus astea? S-a nevoit. Fortune. Bă, mergi, ai, una din stand de mergi. Fortune. Îmi iau sabia asta să văd. Îi sincer să dau. Ma, ce mare, mă. Deci mai este un chest. Normal pe tine. Bă, un lag. Un bug. Nu contează. Ia un cufăr de aici, dar de fapt doar... Băgăm în locul ăsta deocamdată. Am venit o ceas. Nu! Așa. Ah, PvP, haide. Îți două de astea. Eu sunt la albaștri, pregătim colțul tău mai. Nu-mi place, hai până atunci omor. Și acolo sus cum de suiem, mă. Cred că pe aici. Da. Haide, nu fie. Vin acum, vin. Pe ușă. Da. Dar n-am cum să mă sun aici. Cred, nu. Ah, m-a suit. Unde ești? Încerc să urc. Vezi că caz acolo. Ah. N-am. Haide, unde ești? Încerc să urc. Bă, haide, nu mai urca, lasă așa. E ușor de urcat acolo. Că nici eu nu știu din prima. Bă, du-te de aici. Bă, nu-i corect, n-ai voie. Nu, stau mult așa de frig. Nu știu, lavă. Doar avea armură bună. Știi?
Bă, dar tu de unde ai 200 de bune? Ok. Să văd ce cască am eu. Păi, mă, îi țară care mi le duc dat mie. Hai să-ți dau asta și fiecare în colțul lui și după dăm drumul cu sabia. Unde ești? Pe drum. Da, nu te... Cam te dai aici. Pui mei, mă, deschide. Adică gata, haide, o să dau itemele. La două, nu contează. Păi, dar tu nu iei? Sau tu ce? Bă, dar tu nu iei nimica? Bă, da. Bă, eu tot, bă, înapoi. Du-te, bă, mă urc pe scară, stai acolo. E căcat. Bă, n-ai luat. Nu, uite, ia, vezi clar unde e aici. Hai că acum ai luat tot. Hai, mă duc în colțul meu. După câte vedeți, mi-am scos textura. Hai, stop. Nu. Nu, dacă nu. Da. La mine. Unde e gândul? Bă, urâtule. Urâtule. Câș. Băi, m-a chitit câș. Nu te chitesc? Acum am mai chitit. Prin minuni. Păi n-am cum să chitesc, nu. Tot tipul în pui mei. Noroc iar cu infinite. Băi. Băi, tot... Deci... Du-te, băi. Tot mai fain textura. Tot am E mai greu, e mai greu de nimerit de aici, de jos. De aici de sus cum trebuie să prin scară. De aici e greu pentru că tu poți să te dai în spate când vrei. Și în față, da, numai. Nu știu ce mă, nu mai avea. Te-ai închisit? Cum? Nu cred. Mai spar dacă mi-ai dat ăla. Mortal. Băi, ți-am dat cu instant damage. Nu, ne-a dat cu poie. Ne-a dat să curg poie ca prost. Aia unul de la mine. Să nu-mi dau singur el. Mi-am dat singur în pui mei. Te-am spart. Au, n-am nici lapte. Au, era să cad. Băi, de ce? Poison, tu știu cât mi-a lasă cu o viață, nu? Da, mi-a dat o sabie. Nu, mă, pe mine. Acum, n-am nimic. Nu mai am nicio porțiune. Mi-am dat singur cu poison. Yay!
Bă, gata, știu ce fac. Dau un tine cu sabia De lean. de lemn. Avem să dau aici. Ultima dată când... Hai, du-te jos, că le rog. Când vii, să mă arăt, să vii. Eu nu mă spera. Hai, drept. Du-te la tine. Du-te la tine, Castel. Băi, dar nu prea avem timp. De ce? Ah, da. Cam atât cu acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like, abonați-vă la canal și nu uitați de canalul Forța MKX. Vă mulțumesc. La revedere. Ne vedem data viitoare. Pa, pa.